beu. Campania Sănătatea te privește direct iarăși revine în casele voastre pentru a vă aminti cât de importantă ne este sănătatea. Compania Națională de Asigurări în Medicină a inițiat această campanie la începutul anului și pe tot parcursul acestuia vă va îndruma să alegeți un mod de viață sănătos fără vicii. Alcoolul este o adevărată problemă în ziua de astăzi. Cel mai grav este că prin muzică, indirect, dar se promovează băutura. Dar dacă nu dorm înseamnă că-s treaz și afară încă iaz. Eu pot să mă țin și într-o închișor cu o mână. Dacă spiu ușor, dar eu mai beau. Băutura mă stresează pentru că nu prea îmi place să beau și de ce nici nu îmi place să aud asemenea piese. Dacă e prea mult despre băutură, clar că e exemplu negativ, eu cred că. Да, но это негативный пример, но только для тех, кто этому слепо следует. У каждого человека есть голова на плечах, он может решить, что для него хорошо, а что плохо. Pentru mine ei nu sunt un exemplu. Eu nu știu unde mai încape atâta vodcă și lichior și nu știu tăzi deși să uite de parcă-și bedi banilor. Nu toți moldovenii văd o problemă în asta. Ian Raibur, Pavel Stratan cântă despre vin, despre băutură. Nu dau un exemplu negativ? Nu. E de tete din viață. Tete din viață. Băutura uneori care... Exces? Da, întrece măsura, da, dăunează, da. Eu de seară vreau să nu mă îmbat, dar nu găsesc pricină. Nu aș spune că dau un exemplu negativ, mai bine spus, ofer oarecare imagini despre poporul nostru, care este unul petrecăreț. Ei reflectă specificul poporului nostru, pentru că așa suntem încă de când getodacii sunt, de acolo ne trage. Fiecare, cum s-ar spune, după capul lui. Și mintea are aceeași. Așa și bea sau nu bea, pentru una. În grijă am de sănătatea mea și dulci parcă sună. Țineți minte, abordarea unui mod de viață sănătos ne ajută să luptăm cu obiceiurile proaste. Informații aflați pe site-ul antiviciu.md.